Salutare tuturor și bine v-am regăsit! După ce am vorbit despre Zavaidoc, regele romanței, despre Cristian Vasile, regele tangoului și despre Jean Moscopol, gentlemanul cosmopolit al Bucureștiului interbelic, astăzi mergem mai departe. Trecem din lumea fracurilor și a grădinilor de vară în mahalaua care nu dorme niciodată, iar împreună cu Anemarie Josceanu de la Povești Urbane, o să vă spunem cine, despre și de ce. Maria Tănase Edition. Maria Tănase s-a născut în 1913, la București, dar mai multe despre viața ei personală și locul unde a crescut vă va spune Anemarie. Maria Tănase a crescut în mahalaua Cărămidarii de Jos și acum o să vă spun mai multe lucruri despre acest loc. Prima atestare a numelui s-a făcut în 1782, însă istoria acestui loc e mai veche de atât. Mahalaua se întindea de la Podul Vechi, zona Timpuri Noi, până la actualul Palat al Copiilor. Aici, locuitorii își câștigau existența din grădinărit și viticultură, această zonă fiind recunoscută pentru vinul bun, probabil de aici s-a inspirat și Maria Tănase pentru Bun-i vinul Gheorghiuliu. În fiecare duminică, oamenii de seama ai mahalalei se adunau la localul Livada cu Duzi, loc unde, de asemenea, printre mesele pline de voie bună, tinerii se prindeau la hore. Era o adevărată sărbătoare a întâlnirii a comunității. În anul 1910, în mahalaua Cărămidarilor, își face apariția Ion Tănase, omul care avea să devină unul dintre cei mai apreciați florari și negustori ai Bucureștiului. Acesta învățase meseria în serele grădinii botanice, locul unde își întâlnește viitoarea soție, Ana. Pe lângă dragostea pentru plante, lui Ion Tănase îi plăcea să meargă la spectacole de muzică și se simțea împlinit atunci când florile crescute de el erau cele care împodobeau scena și omagiau artiștii la finalul concertelor. Iubirea lui cu Ana a prins rădăcini și a început să înflorească. În 1913, familia Tănase se bucură de al treilea copil, Maria Tănase, pasărea măiastră. Primele cântece învățate de Maria Tănase erau cele auzite la argații olteni și ardeleni, dar și cele auzite la localul despre care vă spuneam, Livada cu Duzi. Casa părintească a cântăreței a fost demolată în anii 80, fără o justificare urbanistică. Prin urmare, nu are o casă memorială, însă are o casă spirituală în inima celor ce o iubesc și o ascultă. Cine iubește și lasă, și lasă, Dumnezeu să-i dea pedeapsă, Dumnezeu să-i dea pedeapsă. Mulțumesc, Anemarie! În 1934, Maria Tănase debutează la radio și România întreagă se oprește în loc. O voce venită parcă din pământul însuși, caldă, aspră, dar profundă. Ascultătorii nu mai auziseră așa ceva. În scurt timp, devine un fenomen. Cântă în localuri, în teatre, la radio și în inima tuturor. Piese precum Cine iubește și lasă, pe care ați auzit-o mai devreme interpretată de Anemarie, Mărioara de la Gorj sau Ciuleandra devin instantaneu simboluri. Și nu doar în România. În 1939, la Expoziția Universală de la New York, Maria Tănase cântă pentru prima dată în fața lumii. Presa americană o numește Edith Piaf a României, iar românii de peste ocean plâng ascultând-o. Că furnica de-i furnică, la trup mare, la cap mică și la mijloc subțirică, de umblă pe sub pământ toți țâți. Maria Tănase nu cânta doar note, ci trăiri. Ea nu interpreta un cântec popular, îl retrăia. Fiecare vers trecea prin inimă, fiecare inflexiune era o poveste. Când cânta despre dor, simțeai dorul. Când cânta despre trădare, simțeai rana. Și când râdea, toată lumea râdea cu ea. A fost o femeie liberă, puternică și uneori greu de înțeles. Nu se supunea regulilor, nu cânta ca alții și nu se prefăcea. A fost înainte de toate o adevărată femeie.
Dar viața ei n-a fost deloc ușoară. A iubit mult și a fost trădată la fel de mult. A fost urmărită, criticată, interzisă, dar niciodată înfrântă. În timpul războiului, a fost suspectată de ambele tabere că ține cu cealaltă. Dar ea nu cânta pentru putere, cânta pentru oameni. Pentru țărani, pentru mahalagii, pentru soldați, pentru cei care simțeau românește. A avut curajul să spună adevărul prin muzică, chiar și când nu era convenabil. Și de aceea Maria Tănase nu a fost doar o cântăreață, a fost conștiința muzicală a unei națiuni. Tu vântului pulberea Maria Tănase s-a stins în 1963 la doar 50 de ani, dar moștenirea ei rămâne vie în fiecare voce care cântă astăzi folclor cu suflet. Nimeni n-a reușit să o egaleze. Poate doar să o iubească și să o poarte mai departe. Când asculți azi Cine iubește și lasă, e imposibil să nu simți un fior. E vocea unei femei care a iubit viața, a ars pentru artă și a rămas nemuritoare. O dovadă că muzica populară românească poate fi la fel de profundă ca un roman și la fel de universală ca dragostea însăși. Maria Tănase este vocea care a făcut istorie fără să ceară nimic în schimb. O femeie care a pus sufletul României într-un cântec și l-a trimis în lume. Și dacă o asculți cu atenție, încă o vei auzi spunând: eu nu cânt pentru glorie, eu cânt pentru inimă. n-am cu cine. Iar acum, pentru final, Ane, care este piesa ta preferată de la Maria Tănase? Până când nu te iubeam. Până când nu te iubeam, dorule, dorule, unde mă culcam, dormeam, dorule, dorule. Până data viitoare, rămâneți cu dorul de cântec românesc și cu un pahar de vin gheorghelui pe masă. Mulțumesc încă o dată, Ane. Cu drag și de-abia aștept să revin. La cine, despre și de ce? Maria Tănase Edition.